seara și bine v-am găsit! E groaznic să te simți singur într-o lume plină de lume. Este strigătul de durere a Lucianei Spânu, interpreta care acum 3 luni și-a pierdut soțul răpus de COVID-19. Iar astăzi Luciana încearcă să-și desfacă aripile pentru a zbura din nou. Ce face pentru a reveni pe linie? Ne aflăm din reportaj. Pentru a renaște din propria cenușă asemeni păsării Phoenix, Luciana Spânu a decis să meargă la salonul de frumusețe. Vreau să fac o mică schimbare, o să vedem ce o să ne iasă. Vreau să fac și un schimb de energie, pentru că se știe foarte bine că părul este și un atrăgător de energie, fie ea pozitivă, fie ea negativă. Eu vreau să mă reîncarc de data asta cu energie pozitivă. Eu vreau să văd cât de lung este părul tău. Ia, întoarce-te să vedem. Ai idee cam cât ai? Câți centimetri? Nu am idee, dar bănuiesc că are suficient. Cred că are 1 metru. Uite, eu am o riglă aici, că nu avem un centimetru astăzi. Am o riglă. Hai să încercăm cu rigla asta. Ia, întoarce-te să văd. Pot face ceva? Așa. Cum ar veni? De aici. Avem așa 30. 60. 90. Și încă vreo 7-8, cam așa, 98 de centimetri. Da. Mamă, aproape 1 metru. Bravo, cât timp ți-a luat să crești părul ăsta frumos? Eu sunt cu păr mare de când mă țin minte și uite, ajuns la vârsta asta, îl mențin. Având un păr atât de lung, cum îl porți de regulă? Coadă, coc, ce-i faci? Când afară este cald, evident, îl prind. Da, cel mai frecvent mă vedeți în coc, în cosiță, în funcție și de dispoziție și de timpul pe care l-am. Când este frig, folosește foarte ușor ca un fular, în cazul în care ai uitat fularul acasă, pot să vă fac o demonstrație, iată așa. Pentru că tu ești cântăreață de muzică populară, presupun că părul ți-e de mare ajutor, știi? Îți faci cosițe din alea, tot felul de coafiuri din astea în stil popular. Păi uite, ăsta este și un motiv pentru care l-ai lăsat atât de lung. Care îl las și nu îndrăznesc să îl tai foarte mult din lungime, pentru că am nevoie ca ținuta scenică să cuprindă și acea cosiță cu care toată lumea s-a obișnuit. Trebuie să-mi țin cumva eticheta de Rapunzel de Moldova, așa cum am fost clasificată. Faptul că eu astăzi am decis un pic să fac o mică schimbare, nu demonstrează că îmi iubesc mai puțin părul, doar că vreau să-i dau o nouă viață. Și da, este dificil de întreținut, da, este destul de cald cu așa o lungime de păr, dar el va crește. Am auzit de mai multe ori o mică schimbare. Ce presupune această mică schimbare? O mică schimbare vom scurta din centimetri. Cred, nu știu, 15-20 de centimetri. Vom vedea, să vedem. Ia, vom vedea ce va ieși. Deci 15-20 de centimetri ar trebui să fie cam atât. Cam atât. Da? Cam până aici. Da. Deci cam bucata asta o tăiem noi azi. Scăpăm de ea. Și mai facem aici puține schimbări în față și vedem ce va ieși. E o surpriză și pentru mine. Da, referitor la culoare, te-ai gândit? Poate schimbi culoarea, nuanța, nu știu. Referitor la culoare, încă nu sunt atât de decisă, pentru că eu am păr natural de 30 de ani și am zis-o mai în glumă, mai în serios, atunci când o să-mi apară păr sur în cap, probabil voi face și schimbări de culori, doar că nu am încă atât curaj. Îl iubesc așa cum e până când. Acestea fiind spuse, Luciana s-a lăsat pe mâna specialistului. În timp ce părul interpretei pierdea din centimetri, ne-am lăsat pradă amintirilor frumoase. De regulă îți retezai capetele acasă și mi-ai zis chiar că au fost momente când soțul tău se ocupa de chestia asta. Cum era? Era cu încredere. Pe alocuri distractiv, pe alocuri
trebuie emoții interesante. În unele momente eu doream așa o schimbare și atunci, da, lua farfica Dorin în mână și el înfreza capitolul. Și schimbarea era majoră, înțeleg, un centimetru, doi. Da, exact, cât puteam să încredințez lui Dorin și cât puteam eu să permit, pentru că eu întotdeauna pentru fiecare centimetru făceam panică. Așa, o femeie adevărată, ce pot să zic. Îi plăcea lui Dorin părul lung? Da, da. E cumva și o, nu obligație, dar e o chestiune de suflet. Nu pot să renunț la lungimea părului meu, pentru că el m-a adorat cu părul lung. Povestea de dragoste dintre Luciana și Dorin începea acum 13 ani. Noi ne-am cunoscut la liceul de muzică Ciprian Porumbescu, pentru că acolo am făcut studiile ambii. Ne-am crescut practic unul pe celălalt, ne-am educat unul pe celălalt și avem cumva o istorie comună, ambii suntem plecați de vreme de acasă, ambii am trecut prin greutățile de cămin, de liceu, de lume nouă, de studii noi și uite așa ne-a unit destinul. Eram un cuplu de muzicieni. Fericirea lor a durat însă prea puțin. Nemilosul virus l-a răpus pe Dorin la doar 33 de ani. Atunci când a fost chemată ambulanța, a fost luat la centru de triaj la Moldexpo. Și de acolo a pornit epopeea, pentru că a fost ținut acolo 3 zile, fără să-i se dea un răspuns. E pozitiv, e negativ, deși radiografia deja arăta că este prezentă o pneumonie bilaterală, nu s-a intervenit foarte rapid și a fost ținut acolo 3 zile, ca ulterior să-i se agraveze situația și starea de sănătate și să ajungă la spital. De pe data de 1 până pe data de 3 a stat la Moldexpo și de pe data de 3 martie până pe 24 deja, 21 de zile. Starea lui s-a agravat cu câteva zile înainte de a fi externat și ulterior a ajuns în reanimare, în ziua de marți, atunci când trebuia să fie externat. Și din reanimare foarte puțin a durat, foarte puțin a stat acolo și dimineața la aproape 6 dimineața am fost anunțată că el nu mai e. Odată cu această veste cumplită, durerea și-a făcut culcuș adânc în sufletul interpretei. Prăpastie, frică, deznădejde și toate sentimentele buluc. Lumea peste cap. Eu și acum sunt în căutare de sine, pentru că odată cu plecarea lui și o parte din mine a plecat. Și ca să mă reabilitez, să pot începe totul de la zero, pentru că practic am rămas un bebeluș care trebuie să înceapă a merge, să înceapă a vorbi, să înceapă totul de la capăt. Exact așa am rămas eu, sunt în căutare de acea Luciană care eram atunci. Când nu mă vede nimeni, îmi permit să plâng, să țip încă nu pot, dar în suflet, da, țip și urlu și mă dau cu capul de pereți. Eu, lângă Dorin, eram femeia puternică, femeia soare, eram femeia zâmbet, eram tot. Și acest tot acum nu-l mai am. De absența lui Dorin suferă și Stelian, băiețelul lor de numai 3 anișori. Stelian l-a așteptat pe tati cât timp a fost la spital. Stelian se ruga în fiecare seară pentru tati ca el să vină acasă cât mai repede, sănătos, voios. Și a trebuit să-i dezbat acest gând de a-l aștepta pe tati de la spital. Și da, i-am arătat că tati s-a transformat în îngeraș și că tati va fi permanent lângă noi și este lângă noi. Și a înțeles? Oarecum percepe că tati nu mai vine, dar în fiecare seară plânge și îmi zice că vrea să-l cuprindă pe tati. Cu toate acestea, viața își continuă cursul firesc, iar Luciana trebuie să trăiască mai departe. Încerc să mă ridic zi de zi, pas cu pas. Am oameni care nu-mi dau voie să ajung în
în stare de depresie profundă, pentru că e grav. O spuneam pe rețele de socializare că e groaznic să te simți singur într-o lume plină de lume. Și prin această lume am parte de oameni minunați care simt, fără să vorbesc, simt că eu am nevoie de ei și îmi sunt aproape. Psihologii te ajută să accepți și să treci, pentru că doliul în sine trebuie trăit. Iar eu acum asta fac. Foarte ușor, neobișnuită senzație, de mult îmi doream așa o schimbare, dar că abia azi a venit momentul. Îi mulțumesc foarte mult Oxani și Eleni Răzvan pentru provocare, ea știe pentru ce, mulțumesc mult. Pe timp de pandemie eu știu că tu te-ai reprofilat. La moment activez ca meșter în epilare cu zahăr și ceară, o să vă invit în cabinetul meu. De acum că s-au mai relaxat restricțiile, cum stai la capitolul evenimente? Merg în preajma oamenilor și sunt alături de mirii care ne-au ales și ne-au delegat să le fim alături, cu toată greutatea, cu toată, nu știu, starea pe care o am, dar acolo eu mă detașez și încerc să fiu alta, încerc să depășesc. Zi de zi eu lupt cu depășirea asta, stării pe care o am. Și doar oamenii mă ajută. Noțiunea de viitor în general și noțiunea timpului s-a schimbat la mine odată cu plecarea lui Dorin, pentru că cumva planurile deja au devenit pulbere. Acum trebuie să încerc să trăiesc aici, acum, să trăiesc clipa așa cum cântăm noi melodia Trăiește clipa, să fie erou aici. Nici nu accept plecarea lui, nu că venirea unei alte persoane în viața mea. Nu văd acum lucrurile altfel. Deci eu tânjesc după el în fiecare secundă și acum vorbesc de el și am corpul piele de găină. Îl iubesc în continuare și sper să-i fie bine. În inima ta știu că mai trăiește vocea mea. Vinul este băutura rafinată și elegantă care ascunde o istorie fascinantă. Pentru a-i descoperi tainele, un tânăr de la noi a străbătut lumea în lung și în lat, iar într-un final s-a întors acasă, unde a plantat o podgorie și a deschis o cramă. Aflăm întreaga poveste a viticultorului din reportaj. Copilărie își urmărea părinții cum fac vin de casă, iar asta l-a impresionat pe Arcadie Fâșnea pentru totdeauna. Eu am crescut într-o familie care bunii au practicat sau au avut viță de vie și de copil, participam la cules, serveam acel must, miroseam acel CO2 de la fermentare. Cumva am crescut pe această cultură, acea perioadă în Germania, deci cumva m-am lipsit de spiritul ăsta de mic producător de vin. S-a transformat într-un vis care în timp l-am și realizat. Bărbatul a studiat viticultura în Germania, iar acum are o afacere în acest domeniu, în satul său de Baștina. Avem aici 15 hectare de viță de vie, 12 soie. Cei deosebit la noi suntem la înălțime, și aici sunt peste 300 de metri, dar vie se află de la 270 până la 360 metri, deci cele mai înalte vii din Moldova. Și facem vinul altfel, deci un vin artizanal, punem accentul pe teroar, pe locul unde crește viața de vie. Dacă ne uităm asolo, vedem că nu este de culoare negru, cum e primit în Moldova, se zice un sol argilos, mai sărac, dar
perfect pentru vinurile bune. Solul argilos și înălțimea pantelor, acesta e secretul satului Mircești, locul perfect pentru a cultiva vița de vie. Noi avem 12 soiuri, am pus accentul pe soiurile tradiționale, cum sunt feteasca neagră, rara neagră, feteasca albă, feteasca regal. Am dat soiul nou Viorica, soiurile caucaziene, Saperave și Racastele, soiurile europene, care cea mai bine redau teroarul Riesling, Sauvignon Blanc, Chardonnay, Pinot Noir, Cabernet Franc, deci mai mult soiuri, deoarece noi dezvoltăm turismul și avem nevoie de sortiment. Cultura vinului presupune emoții și descoperiri. Cândva din aceste locuri se extragea piatră, iar asta face ca vinul obținut de pe podgoriile de aici să aibă calități speciale. Piatra servește un acumulator de temperatură, ziua se încălzește, noaptea emană această temperatură, sau sub pietre se păstrează mai bine umiditatea, vietățile trăiesc sub pietre, mențin solul afânat, deci doar avantaje. Vinurile noastre, noi le numim că sunt mineralice sau au un gust sărat, datorită la faptul că solul, cum vedeți, deci solul este practic o argilă pură, humus foarte puțin. Arcadie recunoaște că a fi viticultor în țara noastră e și bine, e și greu. Pentru noi este o îndeletnicire și am spus că este în gene, dar da, dacă să vorbim prin prisma afacerilor, deci nu este ușor. După privatizare, după sistemul ăsta colhoz, totuși a trebuit să ne învățăm să trăim din sau să transformăm agricultura în afacere, este nevoie și de un consumator. Deci noi producem vinuri artizanale și trebuie să fie și consumatorul care le solicită. Din păcate, cumva, cultura asta nu a fost dezvoltată în timp sovietic. Generația noastră, practic, inspiră această nouă cultură, care colegii noștri, microproducători, s-au inspirat și de pisticotare, deci s-au lipsit de acest curent și îl cultivă și îl transmită consumatorului. Ce ține de consumator? Cum vi se pare? Avem noi cultura asta vinului. Până la urmă, mulți încă îl fac acasă, preferă pe cel de acasă. Da, deci stereotipul ăsta cu vin de casă, un pic, deci, 10 ani urmă, era foarte greu să convinge un moldovan că un vin produs la o vinărie este corect sau așa trebuie să fie un vin, pentru că noi, ca majoritatea dintre ei, ne cunoaștem sau am crescut cu vinurile de casă, care și ele sunt bune, doar că diferă de valorile internaționale. Când sunt vinile sunt mai superioare sau sunt ok, cu vârsta, deci tot timpul, cu lunile, des nu sunt recastrate și aia, la etapul adică la recare, vinurile de casă sunt mai inferioare față de cele îmbuteliate. Chiar dacă sunt la început de cale, vinurile din Mircești s-au făcut deja remarcate. Suntem un mic producător, astăzi avem spațiu pentru producere. 100.000 de litri, deci asta ne permite să producem 40-50.000 de litri în sticle, 60-70.000 de sticle. La moment, ăsta este potențialul nostru. Și se consumă doar la noi vinul sau pleacă și în afară? Ca mic producător, deci noi vin de preponderent piața internă, dar și exportăm mai mult ocazional. Deci în România așa mai intens, deoarece este o piață pentru noi mai accesibile, nu sunt bariere, deci și logistică și ca și limbă, deci suntem un popor. Urmează discuții și cu Ucraina și cu China, deci cu mai multe regiuni și vom exporta și în alte regiuni. Vinul obținut de pe podgoriile lui Arcadie este unul artizanal, fapt ce ridică atât nivelul de calitate cât și prețul. Se investește mai mult, deci nu sunt ca și în industria auto, da, există mașini mai ieftine, care mai puțin dotate și există mai luxoase. Exact așa și la cei mici, deci noi producem produse premium și ultra-premium, în care și se investește și consumatorul, cunoscător, cunoaște acest lucru și e un lucru firesc. Vinurile trebuie, sunt mai scumpe, nu au cum să fie ieftine. La 23 mai, Olga Țăpordei a scris istorie pentru țara noastră. Ea a devenit prima femeie din Moldova care a urcat pe cel mai înalt punct de pe pământ. Cum au fost cele 50 de zile pe Everest și ce emoții i-au dăruit muntele, aflăm de la Olga. Olga, bună seara și bine ai venit! Bună seara, bine v-am găsit! Așa de emoționant sună cum ați prezentat că a scris istorie și cumva extrem de responsabil, da, adică dacă e să întorc timpul înapoi și
spuneați asta atunci, cred că... Și așa am simțit o responsabilitate enormă, trebuie să recunosc. Olga, asta ai făcut tu și încă o dată vreau să-ți spun că ne mândrim cu tine, mulțumesc, te iubim și îți mulțumim pentru încrederea pe care cumva prin acest, prin acest trofeu al tău ai dat-o tuturor femeilor. Mulțumesc. Se poate. Mulțumesc din suflet. Era și o intenție, pentru că proiectul Limitless de fapt este despre asta. Nu este doar despre munți, este fiecare are Everestul său. Fiecare, și am mai vorbit despre asta, fiecare să fie mai bun acolo unde este, cu ceea ce este. Și mă bucur foarte mult că ne-a reușit. Vreau să o luăm cu încetul. Când a apărut această dorință ta de a cuceri Everestul și când a fost acea clipă când ai înțeles azi e? De azi încep să mă pregătesc. Da, deci cred că dorința sau ideea care a apărut pentru prima dată a fost acum un an jumătate, iar atunci când am zis că de azi încep să mă pregătesc, a fost cu jumătate de an înainte de expediție. Destul de puțin, aș spune eu. Da, dar eu am decis că nu vreau să mai aștept, pentru că în 2020 a fost pandemie, nu se știe ce o să fie în 2022 și uite, dacă 2021 este deschis pentru Everest, cu un singur traseu care este cel prin Nepal și este cel mai complicat, am zis, hai să nu mai așteptăm. Înseamnă că așa a fost să fie. Trebuie să merg eu prin Nepal și nu prin China, prin traseu mai puțin complicat. Cine a fost prima persoană care a auzit această noutate și ideea a ta? Bineînțeles că soțul meu, Bogdan. Da, el a fost, el cumva știa atunci când eu am aflat despre asta, atunci când am întâlnit-o pe Irina și mi-a povestit, după care ei s-au cunoscut și tot am mai discutat despre asta și tot mai, noi cu Irina mai în glumă, mai în serios, știi, îl pregăteam așa, aruncam de departe. Ea îi spunea, de ce o să fii dacă soția ta o să fie prima femeie din Republica Moldova care a urcat Everestul? Și, deci noi făceam așa glume, cu toate că noi două am înțeles din prima că eu o să merg pe Everest, nu contează prima, a doua, a treia, a zecea, dar noi am înțeles atunci când am discutat chestia asta și așa a fost să fie, că nu a mai fost nicio femeie până atunci, au fost doar doi bărbați și eu să fiu a treia persoană din Republica Moldova și prima femeie. Foarte frumos. El cum a reacționat? Și dacă răspunsul tău răspunsul ce l-ai primit te-a motivat să mergi încrezătoare sau nu? Bogdan este un bărbat foarte... inteligent. Cred că ăsta este cuvântul potrivit în acest context și atunci când a auzit această declarație într-un fel că uite, eu am să fac asta, el a tăcut și a zis ok, înseamnă că tu știi foarte bine ce trebuie să faci și atunci când tu spui ceva, înseamnă că tu te-ai gândit foarte bine și dacă ai spus asta, înseamnă că știi ce spui. Câtă încredere. Așa a fost reacția lui. Și câtă stabilitate în da. Aceste cuvinte. Apropo, el a fost la noi după ce a fost postarea aia că uite, Olga a ajuns pe vârful muntelui. Da, m-a telefonat și îmi zice, uite că mă invită cei de la ProTV și zic, da, păi mergi. Dar zice, dar eu ce-am făcut? Tu ai urcat Everestul, eu ce-am făcut? Eu zic, bine, du-te, pentru că tu vorbești cu mine și eu să afle din prima sursă și el nu înțelegea chestia asta. De ce trebuie să vină el? Că el nu a făcut nimic și că, de fapt, o să vin eu acasă și o să merg. Dar am zis, uite, tu ești prima sursă și e o chestie cumva o chestie de țară, aș spune eu. Da. Și am zis, dacă ei te invită, ei știu de ce fac asta. Și atunci... L-am văzut foarte mândru și foarte emoționat pentru tine. S-a simțit asta absolut în orice cuvânt rostit de el. Ce frumos! Vreau să ne vorbești un pic despre pregătirea ce ai avut-o până la... Îmi dau seama că toată viața ta e o pregătire. Nu putem spune că astea 6 luni ce au fost înainte de plecare... Așa este. Deci eu fac, cred că de vreo 10 ani, poate chiar un pic mai mult stabil sport, de cel puțin 3-4 ori pe săptămână și atunci ultimii un an jumătate am mai adăugat încă o dată, adică era 5 ori pe săptămână, după care am schimbat doar un pic antrenamentele, da? Dacă erau de un fel, atunci când am decis că merg, am discutat cu ghidul și mi-a spus pe ce trebuie să mă focusez mai mult, deci eu oricum alergam, da? Dar aici era vorba, nu știu, să alerg 50 de kilometri pe săptămână, consecutiv în fiecare zi câte 10, era o chestie că noi dezvoltam rezistența. Și de asta nu a fost foarte complicat antrenamentele, să zic, știi, că a fost, wow, am făcut nu știu ce. Nu, pentru că era un mod de viață deja și am schimbat doar un pic și am focusat atenția acolo unde era necesar încă. Și uite, tu ai făcut atât de mulți ani
sport și vreau să-mi spui dacă această condiție fizică a fost necesară sau era nevoie de mai mult pentru... Era necesară condiția asta fizică, deci bineînțeles că fizicul contează foarte mult și plus forma în care tu ești. Uh-huh. Nu știu cum... am văzut, dar nu prea am văzut oameni, deci chiar discutam cu prietenii mei, da? Că eu ziceam, hai că și voi puteți să faceți asta și unul din prietenii mei zice, cel puțin eu nu sunt așa fit ca tine și cred că mi-ar fi mai complicat, aș respira mai greu. Uh-huh. Da, într-adevăr este chestia asta, adică starea fizică contează. Adică poate nu 100%, dar este un aspect important așa încât expediția ta să fie o experiență plăcută, dar nu una din asta, mi-a fost greu, n-am putut să respir acolo, n-am putut să fac asta. Adică asta te ajută, într-adevăr. Apropo, am citit undeva că autoritățile nepaleze au fost cumva mustrate pentru faptul că au dat prea multe permisiuni de a escalada muntele. Tu ce părere ai la acest capitol? Da. Și de ce foarte multă lume care își permite asta consideră că e gata să meargă la un asemenea pas? Știi care este ideea? Deci nu este foarte multă lume. Adică dacă e să luăm după numărul de permisii eliberate, au fost 408. Uh-huh. Și pentru acest sezon? Pentru acest sezon. Și da, este un număr record, da, comparativ cu ultimul, a fost înregistrat în 2015 sau 2016. Nu, sper să nu greșesc nimic. Ideea este că 2020 nu a fost sezon. Și a fost foarte multă lume care s-a pregătit pentru 2020, respectiv s-au acumulat 2 ani. Da, în care oamenii nu vreau să mai aștepte. Deci cei care s-au pregătit foarte intens pentru 2020 au fost nevoiți să mai aștepte un an. De exemplu, unul din colegii mei de expediție, Igor, el a așteptat plus un an pentru că el vrea să vină în 2020. Și de asta, să zic că a fost mult puțin, deci da, a fost un pic... Nu știu, probabil pentru ei, dar iarăși, din Nepal merg foarte puțini, pentru că este un traseu mai complicat. Majoritatea sunt concentrați în China, în traseul din Tibet. Uh-huh. Și acolo e mult mai simplu, că ajungi cu mașinile și cumva acum era dorința asta nebună, că nu se știe ce o să fie cu lumea în 2022 și lumea nu a vrut să mai aștepte. Dar să zic că a fost, nu știu, super aglomerat, sau am stat pe traseu și am înghețat. Nu, nu. A fost complicat din punct de vedere meteorologic, pentru că ăsta a fost unul din, sau cel mai provocator an cu condiții meteorologice din ultimii 10 ani. Și uite câte ani meriție. Da, dar știi, eu zic așa că nouă ni se dă nu mai mult decât putem noi duce. Exact. Și atunci înseamnă că așa a fost să fie. Și să știi că traseul din Nepal este mult mai autentic, pentru că în Tibet ajungi cu mașina până în base camp. Dar tu câte zile ai... Noi am mers 8 zile până în base camp. Cam adică, mult. Da. Și uite, aceste campuri, din câte știu, sunt 6, 5 deci, la număr? Everest Base Camp, Camp 1, Camp 2, Camp 3, Camp 4 și vârf. 5. 5 campuri. Începem cu cel mai ușor, numărul 5. Sau invers. Numărul 1. Okay, Everest da. Base Camp, adică este campul de bază și acolo sunt, adică știi să zice că sunt expediții pe Everest care costă 100 și ceva de mii, 300 de mii. Și totul depinde de înălțimea sau de condiții? Nu, totul depinde de condiții. Dar să știi că condițiile se termină exact în base camp, adică în campul de bază. Da, este adevărat că acolo petreci cel mai mult timp, pentru că în campurile 2, 1, 2, 3 și 4, în camp 4 petreci doar câteva ore și în celelalte petreci câte o noapte. Adică cel puțin nu este... Și atunci când mergi la ieșirea asta de aclimatizare, ca corpul să se obișnuiască, ele sunt două pe parcursul la toată expediția, după care revii iar în Everest Base Camp și acolo te odihnești. De exemplu, cum au fost condițiile, apropo, în aceste corturi improvizate? Da, deci diferența este următoarea. În Everest Base Camp noi am avut fiecare cortul nostru, știi, în fel de fiecare cu casa sa și acolo erau toate lucrurile. Mai departe, în Camp 1 și Camp 2 deja erau corturi a câte două persoane și noi luam doar rucsacul cu lucrurile necesare pentru următoarele 3-4 zile, pentru că reveneam apoi înapoi. Și în base camp eram, deci după ce ne întorceam din camp 3 maxim în Everest Base Camp, era un fel de lux, știi? Adică parcă veneam acasă, nu știu cum să zic, și bucătăria era cu condiții mai bune, cu scaune, cu covor pe jos. Acolo, mai departe, mai sus de camp 1, gata. Adică e piatră, e... Sunt curioasă cum e ultimul
care se află cumva și într-un unghi mai puțin comod de dormit, de stat, de mâncat. Da, ai dreptate, acolo stăm doar câteva ore, pentru că este exact ultimul înainte de push summit, de vârf. Și acolo venim, adică pornim de la 6 dimineața din camp 3, ajungem în camp 4 pe la, nu știu, 2, 3, 4, fiecare în ritmul care merge și stăm acolo doar 2-3 ore, dar este destul de, deci este un vânt, cel puțin anul ăsta a fost un vânt extrem de mare, că dacă ieșai afară fără rucsac, te dădea jos, știi, nu glumesc. Este cel cu tine că ești da, de da, micuță. Da, pe mine chiar m-a, când noi am ieșit la Push Summit, chiar m-a suflat în cort, adică am căzut așa peste cort. Mi-am pus rucsacul cu plus 6 kg și s-a rezolvat problema. Și este, deci în primul rând a fost foarte complicat din punct de vedere tehnic să instaleze aceste corturi, s-au chinuit foarte mult și noi ne-am concentrat, în cortul nostru eram eu, Irina, colega mea din Ucraina și erau încă 4 șerba, pentru că și ei sunt oameni și ei trebuie să stea undeva. De regulă ei aveau corturile lor, dar acum nu a fost posibilitate tehnică să le instaleze. Și acolo se tot în cortul ăsta se fierbe apă ca să facem ceai din zăpadă, se aduc așa saci cu gheață sau zăpadă, se topește. Ce și gust are ceaiul ce? Din zăpadă, Olga? Foarte delicios, pentru că altul nu e. Șerpa e acea persoană care e alături de tine, te ajută și cumva e o persoană care activează de mult timp în, în aceste escaladări. Da, deci șerpa este de fapt denumirea unei națiuni care este concentrată în câmpia Kumbu și ei sunt localnici care trăiesc acolo și de fapt pentru ei faptul că noi, turiștii, alpiniștii venim pe Everest înseamnă foarte mult pentru că ei muncesc o lună jumătate, două luni pe an și trăiesc tot anul din asta. Și pentru ei este o mare onoare și o mare plăcere să facă orice pentru tine. Deci sunt niște oameni absolut fenomenali, sunt niște oameni foarte calzi, foarte buni, foarte... Și ei sunt obișnuiți cu altitudinea, cu înălțimea, respectiv ei suportă mult mai ușor tot ce pentru noi uneori este mai greu, ne doare capul. Exact, am înțeles. Și hai să ajungem la vârf. Uite că ai ajuns din cortul ăsta numărul 5, da. Vârful muntelui. A fost foarte... Deci noi am, în acea noapte am escaladat 150-180, nu știu exact, ca să nu greșesc. Deci cam așa, 180 de persoane și era super frumos. O să iau videourile de la colegii mei din Ucraina și o să vă arăt. Era super fain că vedeai așa un șir de lanterne super lung, știi, noaptea. Noi am ajuns în vârf cam în a doua... deci pe vârf, în cap fizic 10 persoane, nu mai mult. Și noi eram în a doua parte de 10, adică eram următorii 10, adică undeva în 20, da, eram noi, 11-20 eram noi. Și când am ajuns, gen, nu știu, la 10 metri de vârf, trebuia să aștept să coboare ceilalți, că ei fac poze, chestii. Și atunci când am așteptat acele, nu știu, 5-7 minute care mi s-au părut o veșnicie întreagă, mă refer la emoții, nu la starea de a ajunge mai repede acolo. Nu, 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 nici nu asta, dar în acel moment când te-ai oprit și tu vezi că asta se află la câteva metri de tine, deci era cumva, deci atunci vine conștientizarea că, băi, uite, eu am ajuns în vârf, uite, asta e vârful, de fapt. Și stând acolo și așteptând rândul să intrăm chiar pe vârf, mi-au dat lacrimile, niște lacrimi de fericire, de împlinire, de, știi, gen, eu am mers 45 de zile ca să urc uite aici. Și noi am fost foarte, foarte norocoși, pentru că era foarte însorit, era foarte senin, ați văzut și de videouri. Da, da, da. Și se vedea și Tibetul și deci se deschideau niște priveliști extraordinare. Deci, efectiv, totul avea așa o formă, tu real înțelegi că ești pe acoperișul lumii. Deci asta, eu când am revenit, am zis soțului când l-am sunat din Everest, chiar din camp 2, de pe telefonul din satelit, și am zis, asta a meritat toți banii, tot efortul și toată energia pentru ceea ce am văzut eu acolo. Apropo, ai fost deja telefonată de oficialitățile țării noastre? Da. Urmează să fie o întâlnire, o premiere, de ce nu? Bine, nu știu ce o să fie, dar am fost telefonată și din cadrul primăriei și de purtătorul de cuvânt a prim-ministrului. Deci am fost contactată de mai multă lume, dar am rugat să mi se acorde acest timp să petrec cu familia și prietenii în primul rând. Și uite, după două săptămâni am venit și la voi la interviu și cred că
ceva urmează, nu știu ce, dar m-au contactat, m-au felicitat. Suntem cu ochii pe tine. Și m-au invitat, da, să vin. Să vedem ce urmează. Vreau să vorbim un pic și despre colecția de vinuri. Știu că mai sunt câteva sticle și îi încurajăm pe cei de acasă să le procure. Foarte multă lume a trăit cu visul tău. S-a văzut asta. Probabil și tu ai simțit. Am simțit și vreau să... Ideea cu vinurile aparține lui Bogdan, de fapt. Și eu cred că nu știu de câte ori am zis în expediția asta, cât de tare mulțumesc, pentru că oamenii au fost implicați și au fost implicați nu doar la nivel de a mă susține cu bani, cumpărând vin, dar știi, imediat ce devii parte din asta, tu ești implicat la maxim și emoțional și eu primeam mesaje fiecare zi sau oamenii îmi trimiteau poze cu sticla de vin și hai Olga, eu știu că tu poți, tu ești limitless, hai și asta îmi dădea atâta căldură, atâta siguranță, atâta încredere, dacă pot să zic așa, și pe de o parte și pe de altă parte super responsabilitate. Dar asta m-a ajutat foarte mult. Deci eu am simțit tot valul de energie pozitivă care venea spre mine, gânduri bune, oameni absolut străini îmi spuneau, Olga, mi-au dat lacrimile când tu erai acolo sau acolo, pentru că eu am documentat foarte mult pe Instagram tot ce mi se întâmpla. Draga mea, cât de mult ți-ai dorit ca fetița ta, fetița voastră să îți muștenească această pasiune de-a ta și de ce nu, peste ani, să cucerească și ea Everestul? Mi-aș dori foarte mult, dar o las pe ea să decidă, pentru că am zis, fiecare are Everestul său și de fapt mai mult mi-aș dori să moștenească calitatea asta că orice este posibil, decât să fie legat de orice. Deci dacă, nu știu, știi cum zicea taică meu, draga mea, dacă tu vreodată ai să devii măturător de stradă, strada pe care o să o mături tu, să fie cea mai curată stradă. Asta îmi doresc și eu, ca ea să orice nu ar face în viața asta, o să fie bucătar, dar să fie cel mai bun bucătar. Sau să fie unul foarte bun. Deci nu vreau să-i atribui careva sau să... Știi cum? Este chestia asta că părinții își realizează visurile prin copiilor. Eu nu vreau să fac asta. Eu vreau să-mi realizez singură visele și ea să și le realizeze pe a ei. Dar să știe că este posibil și să vadă de la mine acest exemplu. Vreau să-ți aduci aminte ce a fost cel mai greu în această expediție. Momentul ăla când ai simțit că gata, nu mai pot. Dacă a fost? Nu prea a fost. Deci eu, da, am avut dureri de cap, da, am avut grețuri, da, am avut ca și toată lumea, adică nu că, vezi tu, n-am avut nică, tot a fost perfect. Nu, am avut toate astea, dar niciodată n-am simțit că vreau să dau înapoi, niciodată n-am simțit, adică știam exact pentru ce am venit acolo. Și sincer, cel mai greu a fost așteptarea. Noi am așteptat 12 zile timpul ca să mergem la Push Summit, la ultima etapă, da? La urcare până în vârf. Și cred că cel mai greu a fost asta, pentru că efectiv te trezeai dimineața și zici, Doamne, te rog, fă timp ca să fie și nu mai știi cu ce să-ți ocupi timpul, pentru că nici nu poți să te concentrezi să citești vreo carte, internetul este foarte scump acolo, adică cumva așa, știi, și e o incertitudine. Iată, incertitudinea asta, de fapt, a fost cel mai complicat lucru care... Dar eu am înțeles pentru ce mie mi-a fost dat asta, să mă învăț să am răbdarea. Ai învățat? Învăț. Încă înveți în continuare. Ce urmează? Sunt sigură că toți sunt curioși. Ce mai urmează în viața ta? Sunt deschisă spre orice, pentru că am cunoscut foarte multă lume interesantă acolo. O chestie faină încă din toată această expediție, în afară de vârf, escaladare, experiență pe ghețar, elemente de alpinism, sunt oamenii. Sunt oamenii care sunt extrem de minunați și știi, în viața de zi cu zi te întâlnești cu un jurnalist, cu un reporter, cu un proprietar de afacere, acolo tu nu știi cu cine se întâlnește. Toată lumea este îmbrăcată la fel, tu nu știi cine și ce este în viață și sunt doar teme legate de munți, de diferite activități din astea mai extreme și asta vreau să zic că am cunoscut atât de multă lume care mi-a povestit și altfel de experiențe și chiar planificăm deja cu oameni care i-am cunoscut în premier acolo o altă experiență, așa că... Suntem cu ochii pe pagina ta de Instagram și de Facebook. Încă o dată îți mulțumesc pentru prezența. Cu mare drag. Suntem mândri de tine și ne bucurăm enorm pentru tot ce realizezi tu. Mersi și vouă că mereu sunteți alături de mine. Seara perfectă să ai. Așa să fie și la tine.
E o artistă iubită și admirată, o mamă grijulie și afectuoasă, dar înainte de toate e o femeie puternică și foarte frumoasă. Despre cine este vorba și cum le reușește pe toate aflăm de la reporterul nostru Iulia Deliu. Iulia, bună seara! Bună seara, Elena, bună seara tuturor! Acum că restricțiile față de evenimente s-au mai relaxat, se pare că artiștii noștri au din nou de muncă, iar cât de solicitată este în această perioadă Adriana Ochișanu, aflăm imediat. Salutare, Adriana! Bună, dragii mei! Avem voie la evenimente, s-au cam relaxat restricțiile, suntem în plin sezon de anunți, cu metrii, cât de solicitată ești tu acum? Solicitat ca toți colegii mei. În pandemie ne-a fost foarte greu și ne-a fost dor, într-adevăr, de scenă, de public. Ușor, ușor au început lucrurile să se mai relaxeze, ușor, ușor au început spectacolele, activitățile noastre. Este ok, ne mulțumim, mulțumim Dumnezeu cu ce avem, să dea Dumnezeu să nu fie mai rău și să nu se întoarcă, Doamne ferește, iarăși pandemia, să ne mai fure încă niște momente din viața noastră. Și un an și ceva a fost pierdut pentru noi, artiștii. Acum? Și numai pentru noi, dar cred că mai toată lumea a suferit. Acum lucrurile stau mai bine? Ușor, ușor, da, ușor, ușor. Da. Ce mai face Mihaela? Acum că tu ai mai multă activitate, cum te descurci cu ea? Măi, Mihaela s-a mai maturizat, s-a făcut un pic mai ascultătoare. Am mai avut niște comentarii atunci când am fost de ziua ei, că e prea răsfățată, că la artiști copiii nu sunt educați și multe răutăți din astea. Noi știm foarte bine, copiii, generația asta de copii sunt altfel, nu sunt ca și noi, cum a crescut mama așa. Mai se uita la mine și îngheța. Ei sunt așa, trebuie să știi cum să abordezi tema și situația. Este ok. Un pic am avut o răceală, am stat o săptămână acasă și azi am dus-o la grătii, bucuroasă. S-a dus să-și vadă prietenele, gașca, și e cochetă, e modită. Toate încălțările mele și toți pantofii și toate sandalele mele sunt probate și așa mai departe. Asta e începutul. E un început doar. Este foarte cochetă și foarte atentă la toate detaliile. Mai ales atunci când îmi schimb culoarea la ojă, la unghiuțe, sau mi-am cumpărat niște șlapi. Șlapi pentru fiecare zi. Le-a văzut și pe alea. Nu m-a intrat acasă. Ți-ai luat șlapi noi. Zic, da, superb. Așa, sunt. O, da. Domnișoară în toată firea. Da, da, da. Cu cine stă ea când tu ești la evenimente? Cu bunii, da, cu mama mea sau... Mai vine și Bona, pentru că ea trebuie, așa, ți-am zis, să o abordezi așa. Pentru că e o domnișoară cu caracter și se plictisește repede de bunica, vrea să interacționeze, da, cu Dădaca, o prietenă bună de-a mea care are ea așa o dragoste pentru ea și se înțeleg atât de bine, pentru că... Ludmila a crescut-o alături de mine chiar din primele zile de viața Mihaelei. Mai devreme te-am surprins cu băiatul tău. Este un bărbat în toată firea. Alături de el nu arăți mama ca mama lui, parcă ai fi, nu știu, sora, domnișoara. Care este secretul frumuseții tale? Care este secretul tinereții tale? Ei, au mai apărut niște crețișori. Avem grijă să... ne răsfățăm. Mai mergem la... cabinetele de cosmetologie, la un specialist bun, pentru că îți dai seama, vârsta, vrei, nu vrei, și a ei, și trebuie să avem grijă de ce a mai rămas să păstrăm și să fim mereu cu zâmbetul pe buze, odihnă și să nu ai frica asta și teama pentru ziua de mâine, să trăiești ca și cum ar fi ultima zi. Cred că și genele mele. Mama mea arată foarte bine la 71 de ani. Nu-i dai vârsta asta și am moștenit-o pe mama, cred. Da. Da. Ești o norocoasă. Da. Așa. A început sezonul evenimentelor, am zis, dar totodată e și sezonul vacanțelor. Ți-ai plănuit o vacanță deja? Normal, cum fără vacanță? Plecăm, că nu știu exact unde... Am mai așa pipăit mai multe oferte și ne vom opri la una, ori Grecia, ori Turcia. Îți dai seama, când te duci copilul,
mai toată lumea alege Turcia, pentru că acolo în Turcia ai tot ce este necesar pentru un copil, distracție la maxim pentru ei, ce ține de copil, în stațiunile astea din Turcia le găsești și copiii sunt foarte fascinați și Mihaela de fiecare dată este foarte, foarte mulțumită și place enorm de mult marea, odihna, să se bălăcească, să se prostească, da, ca toți copiii, da. Eu îți mulțumesc foarte mult, Adriana, să o saluți pe Mihaela din partea noastră și neapărat vă așteptăm din nou. Neapărat, ne mai uităm la emisiunile voastre și zic, ții minte fata care ți-a dus torta, zic, ții minte? Păi atunci faza cu limba afară, ea prima dată a intrat într-un studio și nu înțelegea de unde la televizor o arată pe ea și se strâmba și scotea limba afară și da. Zic, măi, nu era mică, eu n-am recunoscut-o, Miha mea nu e așa. Știi că noi am trăgit-o foarte mult și vă așteptăm din nou la noi în Vladou împreună. Drag, o surpriză frumoasă. Sper să vă găsim. Vrem să facem ceva frumos cu Mihaela, dar surprizele nu se spun. Ok, atunci vă așteptăm. Mult succes și baftă în tot. Frumos la fel, dragii mei. Celor de acasă le urăm o seară perfectă. Zburăm departe, de dinăuntru să mă pictez în culoarea ochilor de vers, iar apoi să mă îmbrățișez. Dar noi și luna într-un dans lunatic trist, să mă privești cu ochii tăi ca un lunetic. Săgeți de Cupidon, m-ai făcut de om neom, sub focul de Abyss stau. În fața ta am în brațe gloanțele, trec peste hotare, mă doare prea tare prezența ta, da-da-da-da-da. Dar noi și luna într-un dans lunatic trist, să mă privești cu ochii tăi ca un acum la o seară perfectă. Bună seară și bine ai venit! Bine v-am găsit! O piesă atât de frumoasă a răsunat astăzi în platoul nostru. Mulțumesc mult! Ca de altfel toate piesele semnate de tine și de echipa cu care lucrezi tu. Mulțumesc din suflet! Chiar toate aprecierile sunt foarte aproape de suflet și încurajează tare mult. Cu mare drag! Vreau să ne povestești mai multe despre această melodie. Știu că a stat aproximativ 3-4 anișori undeva acolo în spate. Când da. ai hotărât că e momentul ei. Așa este. La vârsta la care am scris-o, că a fost ceva timp în urmă, era cumva, nici nu știu cum să zic, mă simțeam, nu știu, vinovată sau rușinată cumva că am scris piesa dată, pentru că, eu mă gândeam, wow, vreau să mă săruți acum în miez de noapte și zic, wow. Câți anișori aveai când ai? 15. Aha. Nu știu, chestii de educație sau ceva genul, dar mă gândeam, zic, măi, dar ce o să zică lumea, dar cum o să asculte mama, știi, să mă întrebe, dar despre cine este piesa? Și eu am scris-o, de fapt nici nu am scris-o eu, adică ea cumva
A venit așa, de la, nu știu, de la o forță divină. Am înșirat-o pe foaie și mă uitam chiar la ea și mă gândeam, ce interesant. Și am păstrat-o secret până am prins curajul și le-am arătat-o. Și m-au susținut. Și atunci am zis că pot să am încredere și să continui mai departe. De altfel, tu și în postările tale ai scris că și acum ești emoționată, că ai lansat această melodie și aveai emoții, cum va fi primită de fanii tăi. Da, așa este. Noi am scris-o, de fapt, am început chiar cu producția muzicală acum un an jumate, doi. Și am lăsat-o pe pauză o perioadă ca să o putem finisa acum recent. Și când am ascultat-o după ceva timp, am început să plânge. Așa era ea de... E foarte personală, cumva. Sunt curioasă, persoanele ce te îndrăgesc, fanii tăi, după cum am spus, razele de soare, așa cum îi numești tu, ce feedback ți-au adus la această melodie? Razele mele de soare mă încurajează foarte mult și zilnic primesc mesaje, diferite story, TikTok-uri, că uite, noi facem pe noua ta piesă, Ginia nouă ne place și asta e foarte, foarte fain. Apropo de raze de soare, te-am întrebat, frumos când îți asociezi fanii cu soarele. E, arată un respect mare pentru ei și sunt curioasă câte raze are soarele tău. Pe Instagram sunt 24.000 și pe TikTok 107.000. Ele toate sunt razele mele de soare. Când ai lansat melodia, i-ai întrebat care e versul preferat din melodie. Da. Ce răspuns ai primit? Care e? Diverse, dar cel mai mult le place refrenul sau chiar primul vers din refren, că doar noi și luna într-un dans lunatic. Chiar și în videoclip, în ultimile tale creații și acum te vedem, ai un stil mai deosebit, ai un stil mie una îmi place că te diferențiezi foarte tare de artiștii care mai sunt acum pe piață. Pe tine cine te ajută să ți-l formezi? Și cine te inspiră? Mulțumesc! Mă inspiră, nu știu, energia interioară. Adică eu întotdeauna mă îmbrac așa încât să rezonez cu ceea ce simt. N-aș putea să îmbrac, nu știu, un stil gotic sau pantaloni foarte rupți sau ceva vulgar, pentru că nu mă simt ok. Dar avem stilista Cate Popescu, cu care lucrăm împreună, și managera mă ajută să alegem outfit-urile, hainele și cumva astfel. Îmi place că ai un stil foarte diafan și foarte delicat. Mulțumesc. Fustița nu o să fie niciodată prea scurtă sau decolteul prea adânc, totul e la limitele potrivite. Te-am văzut și într-o colaborare cu formația Cord și Șapte Clase, băieții de la Șapte Clase, și atât de mult am îndrăgit această versiune a voastră acustică la o piesă de-a ta. Am văzut că de altfel a adunat și aproape 50.000 de vizualizări pe YouTube. În jur de, nu știu, nu le-am numărat. Dar, da, a fost ce părere ai de această colaborare frumoasă. Și cum a apărut ea? Au venit băieții de la Spoiler Brothers cu ideea că ar fi fain să facem ceva. Noi de fiecare dată după ce lansăm melodia, facem o variantă acustică a acestea. Și de data aceasta am decis să facem ceva mai deosebit. Băieții de la Șapte Clase sunt preferații mei încă de când, de când au apărut ei. Eu eram fana lor numărul 1 și sunt. Dar Acord, toți știu pe Acord. Când le-am zis la e-mail că, uite, vrem să facem ceva cu ei, la părinții mei, păi eu zic că, serios? Da, adică e posibil, așa? Și eu zic, da. Și ei au fost foarte receptivi, ambele echipe, și cumva am făcut ceva tare frumos. Dar persoanele care erau în parc și interacționau cu voi, bineînțeles, erați înconjurați de tineri, copii, cum au reacționat ei la acest moment al vostru artistic? Pozitiv și erau așa. Noi ne-am înțeles să filmăm acolo, deci nu a fost planificat să ne vedem cu urmăritorii sau cu fanii noștri, dar oricum ei treceau pe alături și n-au putut să nu se oprească să vadă cum noi acolo dansam, cântam și ne veseleam. Apropo de evenimente, concerte în parc, voi ați filmat în parc, dar ar fi o idee foarte bună să organizați mai des aceste evenimente în parc, mai ales că vara deja își intră în drepturi și va fi cald. Tu ce spui? Cred că ideea e foarte bună. Eu tare ador serile în parc cu muzică live. Chitariștii sunt diversi băieți tare talentați care îmi place mult să-i ascult și vrem să organizăm și noi. Am încercat acum pe 18 vineri să organizăm, dar se anunțase ploi și am amânat. Până la urmă nu a plouat,
nu știu, din fericire sau din păcate, eu cred că tot ce se face, se face spre bine. Însă urmează să organizăm în scurt timp un concert live, așa cum am promis. Deja e planificată o dată? Data nu este planificată, dar urmează să anunț. Zilnic primesc mesaje, cine, când este concertul, vrem să venim la tine. Așa că organizăm numai decât. Ce emoții ai atunci când cânti în parc, aproape de spectatorul tău, aproape de fanii tăi, razele de soare, cum îi numești tu? Sunt niște emoții superbe. Sunt artiști care cântă în studio și se simt confortabil cu, așa, în intimitate, dar atunci când cânti în public și are farmecul său aparte, cumva primești feedback-ul chiar... Exact. Imediat. Vezi un rezultat și imediat. E foarte frumos când, spre exemplu, cânti și vezi că cineva plânge, în sensul în care ai reușit să-l atingi, să-i trezești anumite emoții. Ai avut și o asemenea experiență să plângă cineva în fața ta atunci când cântai? Sigur, am avut cel mai memorabil moment a fost când am cântat la o masă de familie. Eram mulți invitați și la un moment dat tata a început să plângă și a început și toată lumea de la masă să plângă. Și eu, așa cum cântam, am început să plâng și eu și mai scurt tot plângeam la masă. E o piesă mai specială? E o piesă îndrăgită de familia voastră? Atunci am cântat Galbenă Gutuie. Eu tare mult îmi place să cânt la chitară și Ginia plus chitară egal o combinație foarte interesant. Emoționantă. Se vede că vii dintr-o familie sufletistă în care sunt puse la colț de masă emoțiile adevărate. De altfel, am văzut că pe data de 9 iunie, mămica ta și-a sărbătorit ziua de naștere. Da. Și acolo ai scris că e cea mai bună prietena ta, e confidenta ta. Vreau să ne vorbești un pic despre relația ce o aveți voi. Așa este. Mama este cea mai bună prietena mea, cea care mi-a fost întotdeauna alături și care sunt sigură că pot să am încredere în ea. Sunt o norocoasă că am așa noroc, pentru că unii nu-l au sau nu-l apreciază la justa valoare. Iar eu, cum să zic, conștientizez și mulțumesc ori de câte ori am ocazia pentru toată susținerea și încrederea acordată. Frumos! Cât e implicată ea în cariera ta muzicală? Și de câte ori îi ceri sfatul atunci când ai o dilemă? Eu sunt o persoană... Cum să zic? Eu mai bine fac și îmi cer scuze decât să cer permisiunea înainte de a face. Da. Interesant. Adică, nu pot să zic că mama ar fi... Sunt majoritatea, cum să zic, persoanelor publice, fete, băieți, de obicei, dacă și încurajează mamele, ele sunt cumva... Am observat chiar că sunt autoritare, îi urmăresc foarte mult. Mama tot mă urmărește pe rețele de socializare. Eu când vin acasă și văd că ea sută la story-urile mele de câte 2-3 ori pe zi la TikTok-uri, zic, mamă, lasă, te rog frumos, măcar când nu sunt acasă. Ea cumva nu mă sfocă cu atenția aceasta excesivă, dar sigur că atunci când am nevoie de ajutorul ei, este mereu gata să-mi dea un sfat. Draga mea, noi îți mulțumim pentru acest moment frumos, artistic, de la O Seară Perfectă și te mai așteptăm cu mare drag. Și vă mulțumesc mult! O seară frumoasă, să ai. O seară frumoasă. În doar câteva luni, faimosul vlogger Nanu Danu va deveni tătic de fetiță. Cât de pregătit este tânărul pentru acest rol, dar și cum se simte viitoarea mămică, ne spune reporterul nostru Cristian Pânzaru. Cristi, bună seara! Bună seara, Elena! Bună seara tuturor! Mă aflu acum lângă Nanu Danu și soția lui Alexandrina, care recent au făcut marea noutate și așteaptă o fetiță. Bună seara! Bună seara, bună seara, vă salut! Spuneți-mi, vă rog, cum ați acceptat această noutate? Noutatea ca să vin aici sau noutatea cu fetiță? Noutatea că vei avea o fetiță în curând. Păi foarte bine, eram cel mai bucuros, că așa și-am vrut. Fată. Ca toți bărbații, primul copil să fie fetiță. Vezi și tu chestia asta sau pentru tine nu contează ce nu? Cum? Clar lucru nu contează, principalul sănătoși să fie, dar fetița am vrut că să mă mai liniștesc, mai și mai bun la inimă, așa, mai moale. Să-ți mai împletească o codiță din când în când, să-ți vopsească unghiile, de ce nu? Da, tama cu tata, mai bine îți primește asta, așa, după cum se vede. Alexandra, spune-mi, tu cum te simți? Foarte bine. Foarte bine și, nu știu. Ești pregătită să devii mămică? Da. Toată viața, eu iubesc foarte mult copii și mi-am dorit toată viața copii. Așa. Și pentru noi a fost foarte așteptat. Eu am vrut băiat, dar ne bucurăm și de fetiță. Vreau să ne spui dacă cumva ați planificat acest lucru sau a venit de la sine ca o surpriză frumoasă. Da, am planificat.
Am planificat cu... Te-am și dat, am pus-o tot. Cu mult timp înainte am planificat. Și zodia, totul. Da. Vreau să-mi spui cât de pregătită ești tu ca să devii mămică, pentru că multe femei își fac griji, ce o să fie, oare cum o să descurce? Eu cred că bine o să mă descurc. Am, nu știu, iubesc foarte mult copii și cred că împreună cu Danu și Danu sunt sigur că o să mă susțină și cred că împreună o să reușim. Nu cred că e ingineră să-i fie mai ușor, că fata e lui tata. Ia duc la lucru de tătă ziua să mă joc cu dânsul. În caz de ceva, are cine te ajuta? Poate mama soacră sau mamica ta? Sigur, sigur. Și mama soacră și mămica și tata socru și tata, frați, surori. Cum e? Suntem o familie foarte mare. Da, nu vreau să ne spui dacă tu inițial din, nu știu, din copilărie sau din adolescență, poate, ți-ai imaginat cumva că soția și mama copiilor tăi va fi așa o domnișoară ca Alexandrina? Da, desigur, fiindcă dacă am ales-o, am ales după ceea ce visam. Păi, tu chiar ai ales-o după unele caracteristice sau totuși e dragoste la prima vedere? Păi, ne-a uitat întâi la frumusețe, caracterul lăsat de dorit, dar ca să înțelegeți, pe parcursul vieții oamenii se completează unul pe altul. Așa e tot timpul a fost. Acum puțin să ne întoarcem în timp, vreau să ne spuneți cum voi doi v-ați cunoscut. Dar cum? I-am adăugat în prieteni, eu i-am scris primul, i-am spus că dacă vrei să prietenești cu mine pe Facebook, înseamnă că trebuie să discutăm. Prietenii adică. Și am prietenii vreo 2-3 luni, după care i-am asărutat. Dar la năpat cap. A primat o sărutat. Ei, ia tins buzele și eu deamă, nu, m-am muiet. Și așa mers mai departe. Alexandrina, ce părere ai avut despre Danu când l-ai văzut prima dată? Foarte bună. Din prima, sincer, primul lucru care mi-a plăcut, că este foarte educat. Într-adevăr, este un băiat foarte educat și cred că prin asta mai mult m-a atras. Popularitatea pe care Danu are pe rețelele de socializare, nu te încurcă cumva, nu te deranjează în unele momente? Absolut deloc. La început poate mai erau unele întrebări, dar acum nu. Nu, absolut deloc. Eu sunt încrezută și... Are credere. Da, și am încredere. Dar nici nu dau motiv că să n-ai băiat. Asta. Am înțeles. Eu vă doresc o sarcină ușoară să aveți și un copil sănătos. Mersi mult. Mulțumim. Dar spuneți, vă rog, să arăte asta la ProTV. Celor de acasă le dorim o seară perfectă. Elena, ai legătura. Cristi, mulțumesc. Emisiunea noastră se încheie aici. Aveți grijă de voi și de cei dragi. O seară perfectă vă doresc.